Bună dimineața. N-am prea filmat zilele astea, așa, iubire? Ce am făcut ieri? Am fost, am mâncat la ciocolată Dubai. Gianni n-are o problemă, o zic pe cameră. Deci mâncă o ciocolată jumate pe zi din aia Dubai. O ciocolată jumate pe zi. Și cealaltă jumătate, ca până ajunge la două, nu mâncă că o mânc eu, știi? Dar altfel ar băga două lejer. Deci are o problemă cu ciocolata asta Dubai. Deci nu recomandă să începeți să mâncați, că o să deveniți obsedați. Și cam așa merge cu David la grădi, așa e, puiule? Da, la grădi, da. Și așa, no, bun. Revenim cu noutăți. Totul merge senzațional, brandul toate. Mersi, șefule. Brandul toate merg senzațional. Abia aștept să stare entuziasmat și atunci revin. Deci mă pregătesc. Am un call acum la 11, lansăm o reclamă. Un student are o problemă cu reclama, altul așa, deci și probleme și neprobleme. Da, mergem mai departe, n-avem ce face. Și o să revin cu update-uri. Deci vlogurile știu că-s plictisitoare, că-s eu la birou care stau. Deci n-am ce să fac mai mult de atât, să știți că doar atâta sunt. Toată ziua lucrez și fac mai departe ce am de făcut și cam atât, ăsta e tot. Toată viața mea în sine, cu studenți, cu astea, dar să vedem, no, revin. Deci, ca să înțelegeți, da? În call-uri continuu, e gata și firma nouă, fericit că e gata firma și azi rezolv și restul ce am mai avut de rezolvat și na, deci revin. Deci nu am update-uri, nu pot să vă zic tare multe. Nu mai arăt numere oricum. Deja cred că se știe. Merge bine totul. Doamne, filo, dacă merge bine. Și e ora 4 fără 10. S-a dus Gianni cu colegul meu după Davi la grădi. Deci n-am treabă. Și acum doar stau la birou. Mai am întâlnire la 5. Aștept pe cineva să vină. Și cam atât momentan. Aștept să văd care e treaba și să mă bucur și eu de ale mele. În rest, nimica. Drumul frumos, frumoasa mea soție. Ce faci, frumoasa mea soție? Ha? Spune-mi. Stai să-l arăt și pe David, duțu. Doarme, uite că doarme. Acum zicea un minut ceva. Bebe în spate. Îți place nou stand-a lui Bebe? Ce facem, iubirea mea? Mergem în Margherita. Da? Auzi, mă filmezi un pic să le zic cum stăm cu brandul. Deci nu v-am dat niciun update de la brand, da? Și vreau să vă zic acum în direct cu voi câte vânzări am avut până astăzi de, nu știu, câte zile am lansat? Câte am lansat? Nu două săptămâni. Și am avut în total, până la ora actuală, în nici două săptămâni. Nu pot să arăt acum, că nu pot să blurez, știi? Nu de alta. Stai, că vă arăt așa, uite. 64.000 de lei în vânzări, 516 comenzi. Așa. Da, și campania a rulat în total. Ultimele zile au fost mai grele, sincer. Foarte grele. Campania a rulat de, da, aici chiar n-am cum să vă arăt totalul la campanie, dar a fost de 13.190 de lei, da? Deci dacă fac acum, mami, ține tu minte, 13.190, da? 64 împărțit la cât? 13.190. Avem un ROAS de 45, vă rog, da? Da, ăsta e ROAS. Părerea mea că ROAS-ul e total neimportant. Deci total neimportant, părerea mea, ROAS-ul. Dar important e profitul la final. Așa stăm cu nou brand. Nu prea mai avem stoc, se duce repede. Am luat 2000 de bucăți, deci mai avem cam, dacă scalăm acum, încă o săptămână, două. Dar merge bine, așa e, puiul? Stai că nu se vede, așa-i? Nu, nu se vede, cam aici produsul. Fui, era cât pe ce. Știi că am făcut un video și se vedea produsul. Dă-i la mine camera, că ne punem
am făcut un video la birou și era produsul lângă și trebuie să pun ceva peste, scriau și am scris winning product. Dar bine că am văzut în ultimul moment, era să postez așa. Da, oricum, revenim. Deci, revin cu update-uri, e sâmbătă ora 7, săptămâna asta n-am avut timp să filmez. Deci așa ocupată-s cu business-ul, cu brand-ul ăsta nou, că n-am avut timp să filmez efectiv deloc. S-a ocupat și cu studenții, plictisitor, stau numai la birou, nu prea fac nimica. Mai făcut niște schimbări la birou acum, dar efectiv am fost atât și atât de plin. Deci că nu vreau să vă iau un plictiseala mea. Și nici n-am făcut lucruri interesante, adică să zic că nu știu ce am făcut. Am mâncat ciocolăți Dubai și am mâncat înghețat, în rest absolut nimic. Absolut nimic. Seara n-am mai făcut nimic interesant, n-am mers nicăieri. Bine, normal, eu nu vreau să vă filmez doar când mergem undeva să facem ceva interesant, că eu nu-s genul, sincer. Mie îmi place să stau la birou să lucrez, mie îmi place să mănânc mai nicăieri, mă duc chiar strict pentru copii și Gianni. Acum mă duc să mai iau niște mâncare de la bunii, de la mama Gianni. Mulțumim bunii pentru mâncare, dar efectiv nu fac nimic altceva decât să lucrez. Am dus mașina la service, am schimbat uleiul și alea, dar lucruri așa, mici, neinteresante, știi? Adică nu ar fi interesante. Haine, ne-am luat o groază, dar și alea iarăși n-are rost să vă spun că știți voi. Nu vezi nimica. Absolut. Foarte ocupați cu brandul nou, foarte ocupați cu treaba asta. Să vedem acum cum reușim pe mai departe. Revin cu update-ul, ce mai am. Astăzi am realizat una dintre cele mai importante lecții și aceea este show up. Always show up. Adică tot timpul trebuie să apar la treabă, tot timpul trebuie să faci treabă și niciodată să nu te plângi. Așa-i? Acum sunt cu David, puiuțul meu, care crește mare și încet încet învață și el lucrurile astea. Acum construim un brand, ne-am lăsat de toate chestiile alea micuțe. Construim un brand, îl construim de la zero, îl facem frumos, îl facem așa cum trebuie. Și ce pot să zic mai mult? Atât momentan. Ne străduim să fim 1% mai buni în fiecare zi și să mergem mai departe. Sunt fericit, am rezolvat multe chestii. Deci luna august a fost o lună extrem de neagră pentru mine. Nu mulți ar fi trecut prin ea. Am dus-o lejer. Am excelat chiar mai mult decât mi-aș fi propus și aș fi crezut că pot și mi-am demonstrat și mie că pot și asta mă bucură. Și acum mergem mai departe și dăm mai tare că mai vin alte luni mai intense. Cam atât momentan. No, bun, iubirea mea, în afară de ciocolăți Dubai și o nouă adicție care e cafeaua asta Nescafe 3 în 1 la 3 lei de la Brico, da? Ce facem noi acum? Pe lângă că mergem să luăm de mâncare, da? Unde am fost eu acum? Să mă sor, nu? Da, la birou. Da. Ieri, săptămâna trecută, am renovat biroul, da? Da. Și acum am realizat că nu-i suficient, nu? Nu? Da. Și atunci, iarăși trebuie să renovăm biroul în continuare, nu? Să renovez tu în continuare, așa-i? Da. Și am fost, ne-am luat pistol cu adeziv, am găsit ceva, acum am dus la birou să mă sor. Normal că n-am fost să le cumpărăm, că suntem zgârciți, până nu suntem siguri, nu cumpărăm nimic, dar le-am rezolvat, am măsurat și atunci mâine o să mă duc eu să le iau, dar mergem de fapt împreună, de seară, nu ne ocupăm de seară împreună. Vrei? Da. Așa facem. De fapt, tu ai unghii sau ceva, vedem noi, mâine, voi, mâine, oricum. Stai, că de la 4 ampere, după de la 7 și 20, trebuie să mergem cu bebe, dar acolo nu stăm, nu putem. Da, adevărul e că nici nu mi-au intrat încă banii de la Fulfillo, deci nu mă bine. Că, deci, punem ceva riflaje în spate, ăsta e adevărul, adică, nu. Trebuie să țin reclamele, mâine e threshold de zi de plată la reclame, că e 1 octombrie. Deci nu mă bine și o să mergem după atunci, ca să nu încurcăm bugetele, să luăm de la altul pentru altul și tot așa. Și ai puiul? Da. Bine, putem să luăm din bugetul pentru mașina ta, dacă vrei. Vrei? Avem un buget? Avem un buget, da, pentru mașina ta. Dar putem să ne băgăm în el, da. Și o să facem din Mercedes Skoda.
Și luăm riflaje măcar, nu puiu? Da, da. Nu? Ce mai important, uite ce fain ești. Da, da, asta am să zic. No, bine, deci Gianni mi-arată ce fain ești băieții pe geam și eu zic da, hey, da, am să zic. Mașina. No, bine, suțu, te iubesc. Și eu. Revenim, pa. Cum spui, David, pa? Pa. Bravo, te iubesc, David. Iubesc și eu. Nu, evident, doi și G. Mua. Bravo.